Dragii mei, când suntem la o căsătorie, nu numai pentru cei doi îi cuvântul valabil, ci și pentru noi ceilalți. Și pentru familii și pentru cei care în viitor vor contracta o căsătorie. Căsătoria știm că este de la Domnul, Domnul i-a pus bazele căsătoriei, a familiei, în Eden. Și când a coborât în lumea noastră, Domnul Iisus a participat și a început misiunea participând la o căsătorie, ridicând din nou valoarea familiei la standardul pe care Dumnezeu îl are pentru familie. Biblia spune în final că și istoria omenirii se încheie tot cu o nuntă. Domnul este Cel ce ne dorește binele. Nimeni nu ne-L dorește ca și El, să știți. El este Cel ce ne binecuvintează și nu mă îndoiesc că cei doi vor primi binecuvântarea din partea Domnului atunci când frații lucrători se vor ruga pentru ei. Noi nu facem o liturghie, o procesiune, un obicei. Lucrarea o facem prin credință. Suportul lucrării este cuvântul lui Dumnezeu și nu ne îndoim că Dumnezeu este Cel ce ia aminte. Dar apoi binecuvântarea ca să o păstrez e un lucru mare. Și nu toți o păstrează, o pierd în timp. Puțini ajung până la final. De aceea în această zi Domnul vrea să ne vorbească. Vedeți, Dumnezeu și-a atașat familia de El. Familia o atașat-o, de aceea există un dușman, diavolul. Familia are un dușman. Biblia spune că Dumnezeu ne-a pus să stăm în locurile cerești în Hristos, biserica, familiile noastre, cei credincioși. Dar în locurile cerești spune că e și diavolul, care încearcă cu orice preț să deturneze ținta familiei. Auziți numai ce spune în Proverbe, în capitolul 3, versetul 19 și 20. Prin înțelepciune a întemeiat Domnul pământul și prin pricepere a întărit El cerurile. Prin știința Lui s-au deschis adâncurile și strecoară norii roa. Și acum Biblia spune în dreptul omului, a familiei, extraordinar. Auziți ce valori au pus în om, în familie, ce investiție. Proverbe 24, versetul 3 și 4. Prin înțelepciune se înalță o casă și prin pricepere se întărește și prin știință se umplu cămările ei de toate bunătățile de preț și plăcute. Exact cum Dumnezeu a întemeiat și a pus bazele lumii noastre. L-a înzestrat și pe om, sigur, la o altă scară. Ca această familie să aibă durabilitate, trăinicie, să aibă un final bun. În Cartea Psalmilor spune aici, printre altele, la un moment dat în Psalmul 11, versetul 3, și când se surpă temeliile, ce-ar putea să mai facă cel nebrienit? Foarte multe temelii, case prăbușite, temelii prăbușite. Dar ei spune, ce-ar mai putea să facă cel nebrienit? Cel neprienit are încă șanse și atunci? Da, are. O zi ce spune în Psalmul 34, printre altele, ochii Domnului sunt peste cei fără prihană și urechile Lui iau aminte la strigătele lor. Când strigă cei fără prihană, Domnul aude și scapă din toate necazurile lor. De multe ori vine nenorocirea peste cel fără prihană, dar Domnul îl scapă totdeauna din ea. Cum și peste cel neprienit, am fost binecuvântat. Am primit binecuvântarea în casa Domnului. Vine încercarea? Absolut, nimeni nu-i scutit. Dar în zi, cheamă-mă în ziua necazului tău, eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Și așa va fi toată viața, îmbinate una cu alta, bucurii și necazuri, dar finalul e mai bun decât începutul, mai bun face sfârșitul unui lucru decât începutul lui.
Sigur, dacă încep cu Dumnezeu și îi dai întâietate și îi dai cinste, El este Cel ce promite binecuvântarea. Dragii mei, mă gândeam și în această zi ca și altă dată la căsătorii. Cele mai înalte stări le trăiești în familie, să știți. Cele mai înalte stări de bucurie, de împlinire. Descoperi mereu valențe noi, valori noi și după ani de zile de căsătorie. În căsătorie nu îi admis să trăiești rutină, obișnuință. Vorbești necontrolat, jigniri, stări tensionate. Așa ceva nu e în familia creștină, unde Dumnezeu e la bază, unde se dorește a păstra binecuvântarea, dar și incompatibilități dramatice se pot descoperi tot în familie, tot în familie. De aceea, pentru cei doi, dorim, Doamne, binecuvântă-i în această zi. Ajută-i, Doamne, să fie foarte atenți în familie. Cel mai mare capital este familia. Cea mai mare investiție acolo în familie, mai ales când vin și copiii, urmașii. Ce frumos! Biblia spune, binecuvântarea Domnului îmbogățește și nu lasă să fie urmată de niciun necaz. Vine necazul, dar nu rămâne. El se duce, pentru că l-avem ca ajutor pe Cel care iese la cârma familiei. Și Dumnezeu promite, pentru că inițiatorul familiei este Dumnezeu. E adevărat. Sunt familii care sunt de la Domnul, unul pentru celălalt, un ajutor potrivit în toate compartimentele și domeniile vieții. În toate. E nemaipomenit. Dar sunt familii și îngăduite. Și nu Domnul le hotărâ, dar sunt îngăduite, nu te oprește. Dumnezeu lucrează prin ordinea naturală a evenimentelor, fără să prejudicieze voința liberă a vreunui om. Nu te obligă, te lasă cu cine vrei. Dacă ești interesat de voia lui Dumnezeu, o vei afla. Dacă nu, pot cu cine vreau, așa îmi spune Biblia. Și apoi, sigur, sunt familii în care Dumnezeu nu are nimica. N-are nimic comun. Dumnezeu, sigur, nu este cinstit în asemenea familii. Și în ziua necazului se prăbușesc pereții și zidurile și temelia și toate. Noi dorim și dorim din inimă Domnul să binecuvinteze toate familiile de aici, din biserică. Dacă sunt familii care constată, au astăzi înțelegere că există lucruri care trebuie corijate, îndreptate, nu-i prea târziu. Nu mai revenim la cuvânt, fără cuvânt nimic n-are valoare. Dumnezeu este Cel ce nobilează toate lucrurile prin cuvântul Lui, prin prezența Lui. Prezența Lui este prin cuvântul Lui. Ce frumos spune aici în cuvântul Domnului, în textul din Petru, unde a fost citit. Spune aici, printre altele, tot astfel neveselor fiți supuse și voi, bărbaților voștri. Pentru că dacă unii nu ascultă cuvântul, să fie câștigați fără cuvânt prin purtarea neveselor lor. Vedeți, există niște principii pe care Domnul le-a stabilit în familie. Și de aceea trebuie păstrată binecuvântarea. Cum? Împlinind aceste principii. Întotdeauna am înțeles ca soț. Nu-i admis să-i spun soției, uite, asta e partea ta, tu trebuie așa să o atenționezi. Eu trebuie să mă atenționez pe mine ce trebuie să fac, în dreptul meu. Să descoper în viața mea anumite carențe care nu sunt în ordine și trebuie corijate, îndreptate. Ea la rândul ei, sigur, în dreptul ei. Ce frumos în familie! În familie și după ani de zile se poți descoperi lucruri noi, frumoase. Am fost și eu de mai multe ori plecat de acasă, din țară și de fiecare dată a fost frumos peste tot. Mai ales ca musafiri, foarte bine, foarte frumos. Toți te primesc bine. Dar întotdeauna mi-am zis, ca și acasă nu-i nicăieri. Mi-am dorit să ajung acasă, cât mai repede. În familie... Acolo e adevărata fericire și mereu îmi spun Biserica Gloria de Bună Oară.
E formată din familiile dumneavoastră. Sunt familii fericite, cu un standard înalt spiritual, așa va fi biserica. Sunt familii unde este pace, liniște, prosperitate, așa va fi și biserica locală. Și Betelul și oricare alta. De aceea sunt foarte importante familiile, familia e foarte importantă în obiectivul celui preanalt. Foarte interesant cum începe aici cuvântul, tot astfel și voi, nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri. Acum, înainte de această supunere, e adevărat, uitați ce spune Biblia în Cartea Efesenilor de bună oară. Versetul 21 spune, supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos. Și apoi Pavel continuă și spune, nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului. Când există o supunere reciprocă în familie, ce frumos! Foarte ușor soția să se supună soțului. Când citim acolo în Proverbe 31, cel mai frumos imn închinat femeii, zice, ea îi face bine în toate zilele vieții lui. El este bine văzut când șade cu bătrânii la porțile cetății. Prestigiu, onoarea, sunt date de această femeie înțeleaptă. În familie este lăudată, apreciată. Când există o supunere în familie, să știți că Dumnezeu nu ne duce neîncercat și verificați dincolo în veșnicie. Zice, degeaba curățesc eu, că zgura nu se dezlipește. De aceea se vor numi argint lepădat, pentru că Domnul i-a lepădat. Dar unde ne curățește? În familie. În familie Dumnezeu este Cel ce ne dorește curățirea, înnoirea, modelarea între soț și soție, în mod special, și apoi generațiile care urmează, copiii care văd în viața noastră, a părinților, și vor dori și ei o familie să o contracteze. După ce văd bucuria și fericirea care este în familie, mi-aduc aminte o mărturie. Cineva, un copil dintr-o familie, s-a apropiat de mama și tot vrea să-i spună ceva și mama o sesizat și l-a întrebat-o, dar ce, vrei să spui ceva? Ai o problemă? Și atunci a sfioasă așa, mami zice, așa e că, zice, voi sunteți fericiți. Dar zice, ce-ți veni? Zice, când văd, zice, pacea și, mă rog, mai auzi și ea într-o parte, în alta, anumite lucruri. Ce frumos când copiii se sesizează, dar cum, generația care urmează copiii, nepoții, ei văd starea aceasta, îi bucurie, îi împlinire, îi Dumnezeu prezent, îi cămăruța ascunsă unde să-i spunem Domnului problemele care le avem, încrederea noastră este în El, toate sunt sesizate, descifrate. Și un prim lucru pe care Domnul îl are aici în textul nostru pentru familie, e îndreptat spre soții. Fiți supuse și voi bărbaților voștri, pentru că dacă unii nu ascultă cuvântul, să fie câștigați fără cuvânt, prin purtarea neveselor lor. Când vă vor vedea felul vostru de trai curat și în temere, și aici aș vrea să spun, supunerea este înlocuită la ora actuală ca niciodată, cu manipularea. Se manipulează femeile, multe soții, manipulează în familie. Nu e admis așa ceva? Și de multe ori văd copiii și cresc într-o asemenea atmosferă și într-o asemenea stare. Ce frumos, și adevărul este că în Biblie, Biblia scoate în evidență femei celebre, deosebite, binecuvântate de Domnul. Și bărbați care le-au acordat tot creditul soțiilor, au avut încredere în ele. Dar și atunci când ai o idee salutară, așa să o pui în fața soțului, să-i lași impresia că e gândul lui, ideea lui și nu este a ta. Ce frumos! Sigur, înainte de toate, o astfel de femeie are teamă de Dumnezeu. Și cu multă grijă și cu multă atenție își deschide gura și vorbește. Dar de multe ori există soții și auzim, frate, zice, acolo ea conduce. Nu, nu-i bine, nu-i în ordine.
mai curând sau mai târziu, se vor descifra alte carențe și alte probleme într-o asemenea familie. Tot astfel nevestelor fi supuse. Și dacă este o problemă, ce frumos când există ce spune în Efeseni și în Coloseni, comunicarea între soț și soție. Se spunea că cei doi nu se cunosc categoric, prea puțin se cunosc. Și în timp, după ani de zile și încă probabil, mai sunt lucruri noi pe care le descifrăm. Dar ce frumos când descifrezi lucruri noi, care sunt o reală binecuvântare. Lucruri proaspete, de care să te bucuri în familie. Să nu regresi niciodată că te-ai căsătorit. Mai auzim uneori, frate, zice, mă puteam căsători altfel. Nu te puteai. Că dacă te puteai, te-ai fi căsătorit. Te-ai căsătorit așa cum ai putut. Dar nu-i admis soția sau soțul să audă asemenea expresii de pe buzele partenerului. Tot astfel neveselor fi supuse și voi, bărbaților voștri. Nu mai vorbim în mod plenar când ești undeva cu soția, soția să-l umilească pe soț. Mai auzi uneori așa, tu taci că tu nu știi. Expresii ca astea nu s-au admise. Ce frumos! Când îi dai cinste soțului, când îi ridici prestigiul soțului. Și aici spune mai mult decât atât, dacă unii nu ascultă cuvântul să fie câștigați, fără cuvânt prin purtarea neveselor lor. Când vor vedea felul vostru de trai curat și în temere, curat. Podoaba voastră spune aici în continuare un al doilea lucru. Să nu fie podoaba de afară care stă în împletitura părului, în purtarea de scule, de aur sau în îmbrăcarea hainelor, ci să fie omul ascuns al inimii în curăția neperitoare a unui duh blând și liniștit, care este de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Dacă supunerea e înlocuită cu manipularea, podoaba interioară este înlocuită cu cea exterioară. Vreau să nu uităm, dragii mei, cât am vrea noi să ne cosmetizăm și oricum am încercat să arătăm în fața altora, anii se duc, viața se duce. Ce mare binecuvântare să lași așa cum Dumnezeu te-a creat. Instinctul de conservare există în noi de a ne păstra. Dar noi sesizăm și nu, nimeni nu se îndoiește. Că noi mergem spre casa noastră cea veșnică. Dar ce lucru, ce podoabe, pe ce pune Dumnezeu accent? Podoaba voastră zice să fie podoaba, să nu fie cea de afară, ci să fie cea dinăuntru, omul ascuns al inimii, în curăția neperitoare a unui duh blând și liniștit, care este de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Nu mai vorbim înaintea soțului, înaintea familiei. O astfel de femeie va fi lăudată, apreciată, copiii, nepoții și toți ceilalți. Foarte interesant, Proverbe 14, versetul 1, zice, femeia înțeleaptă își zidește casa. Auziți? Femeia înțeleaptă își zidește casa. Nu spune că bărbatul înțelept. Femeia înțeleaptă are un rol extraordinar și în general femeia. Această casă să aibă durabilitate și trăinicie și apoi generațiile care urmează să fie binecuvântate. Să fie omul ascuns al inimii, în curăția neperitoare a unui dublând și liniștit, care este de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Dar uneori poate este umilitor să dublând și liniștit, să fii blândă, dar spune-i în față. Dar tu nu i-ai spus-o. Și ce ai câștigat dacă ai spus-o? S-au întărâtat spiritele. Ce frumos, un duh blând și liniștit poate potoli un cuvânt la vremea lui, extraordinar. Zice, astfel se împodobeau odinioară sfintele femei care nădăjduiau în Dumnezeu și erau supuse bărbaților lor. Ca Sara care asculta pe Avram și îl numea Domnul ei, fiicele ei v-ați făcut voi, dacă faceți binele, fără să vă temeți de ceva. Dorim, Doamne, binecuvântă toate surorile de aici din Gloria. Și mireasa de astăzi în mod special. Încă o dată, viața, să știți,
Nu e lungă, dar suficientă. Suficientă, sunt multe probleme care vin în viața de familie. Și e nemaipomenit dacă le poți gestiona, dar numai călăuziți. Fără călăuza Duhului și a cuvântului nu există biruință. Eșecuri, înfrângeri, prejudicii, mai mari sau mai mici. Dar atunci când asculți întru totul, nu regreți. Se duc anii și uitându-te retrospectiv în urmă, nu regreți. Ci te bucuri că Dumnezeu te-a ajutat. În dreptul bărbaților, zice bărbaților, purtați-vă și voi la rândul vostru cu înțelepciune cu nevestele voastre. Dând cinste femeii ca unui vas mai slab, ca unele care vor moșteni împreună cu voi harul vieții, ca să nu fie împiedicate rugăciunile voastre. În Efeseni spune aici, bărbaților, iubiți-vă nevestele, cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea. Și în cartea Colosenilor este reluată această idee și spune apostolul, tot apostolul Pavel este cel ce spune în versetul 19, bărbaților, iubiți-vă nevestele și nu țineți necaz pe ele. Dragostea este pentru bărbat, inițiativa. Foarte mult contează, dar să știți că și dragostea este înlocuită cu aprovizionarea la ora actuală, ca niciodată. Bărbatul aleargă de dimineața până seara și adună și aduce acasă. Dar uite, aveți tot ce vă trebuie, dar nu îi dragostea. Dragostea e un lucru mare. Cuvântul acela bun, prezența bărbatului în familie. Mi-aduc aminte, soția îmi spunea cu ani în urmă, am stat la comun 7 ani de zile într-o familie de ortodoxi, cu o familie de ortodoxi împreună. 7 ani. Nu-mi imaginam înainte așa ceva, că există, că se poate așa ceva. Și îmi spunea soția, printre altele, zice, întotdeauna când pleci de acasă, zice, încearcă, zice, să facă gălăgie, să mă provoace. Cât ești acasă, zice, parcă n-are nicio putere, vrăjmașul. Și așa este. Bărbatul are autoritate în familie. Este dată de Dumnezeu. Capul familiei este bărbatul. Împreună cu soția, nu îi spun eu soție, uite, eu-s capul. Nici pe departe. Ea de la sine va înțelege atunci când eu mă compor ca atare și îmi fac partea care trebuie să-mi o fac. Sigur, a aproviziona familia e una, iar avea dragostea e cu totul altceva. Și apoi și pentru generația care urmează, pentru copii. Să te ocupi de familie, să te ocupi de copii. Vedeți, în Genesa ce spune? L-a pus pe om în grădină, împreună cu soția lui, ca să lucreze, să o păzească, dar împreună, toți trei, amândoi. Să lucreze și să o păzească. Vreau să vă spun că în familie atât de... nu există plictiseală. Să te plictisești, să n-ai de lucru. Tot timpul ai de lucru. Tot timpul, și mă refer aici în mod special la cele spirituale, tot timpul apropiere de Domnul. Ce frumos când soția, așa, Sara vedea în Avram, Domnul meu, îl vedea pe Domnul prezent în viața lui. Ce frumos când și soțul la rândul lui are momentele lui de părtășie în cămăruță. Îi spun soțului să mă ajute, că el știu că Domnul îl ascultă. Când copiii vor fi mai mari și poate nu mai s-au dus, s-au plecat într-o parte în alta, căsătoriți, să te sune. Să sune la telefon, ajută-mă tată în rugăciune, că știu că am probleme și de atâtea ori Domnul te-a ascultat și Domnul a rezolvat problemele. Este extraordinar. Eu doresc Dumnezeu să binecuvinteze toți bărbații din biserică. Doamne, dă autoritate bărbaților, dar ajută-i să iubească. Apoi un alt, doilea lucru în dreptul bărbatului. Autoritatea este, deci Dumnezeu vrea bărbatul să aibă autoritate. Dar autoritatea este înlocuită cu toleranța, pe de o parte. Iar pe de altă parte, dacă nu-i toleranță, cu abuzul și agresivitatea. Și una și alta sunt extreme. Nu s-admise, nu-i admis într-o familie creștină.
care vrea binecuvântarea, amenințarea cu degetul, să ameninți în pace și în liniște. Vedeți, hoțul crede că toți sunt hoți, ca și el. Dacă discuți cu unul care fură, cu unul care minte, cred că toți sunt mincinoși, ca și el. Și adevărul nu este. Cum are Dumnezeu și astăzi familii binecuvântate în care se păstrează verticalitatea? Îi înălța Dumnezeu și astăzi? Da, absolut. Absolut. Știi ce spune bisericii din Sarde? Să-ți merge numele că trăiești, dar ești mort. Veghează ce, și întărește ce rămâne, care este pe moarte. Totuși ai în Sardes câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Ei vor umbla împreună cu mine îmbrăcați în alb, pentru că sunt vrednici. Sunt și la ora actuală familii care trăiesc, da, absolut. Și cine, unde sunt aceste familii? În bisericile noastre. Aici Domnul vrea să le găsească, aici Domnul vrea să se întâlnească cu noi. În familie Domnul vrea să ne binecuvinteze. Încolo zice, toți să fiți cu aceleași gânduri, simțind cu alții, iubind ca frații milos meriți. Nu întoarceți rău pentru rău, nici o cară pentru o cară. Dimpotrivă binecuvântați, că și la aceasta ați fost chemați, ca să moșteniți binecuvântarea. Încheiem aici și dorim, Doamne, ajută-ne că-și vrem împreună cu familiile noastre să moștenim împărăția Ta. O familie binecuvântată în adevăratul sens al cuvântului, eu așa consider. Soț și soție împreună să moștenească împărăția. Amândoi, nu numai unul, nu unul să se piardă pe drum. Ce frumos! Când există tot timpul comunicare, apar probleme, le rezolvăm în mod domestic. Ăsta e termenul folosit la ora actuală. Pașnic, liniștit, în discuții, în dragoste, ajutându-ne unul pe altul și ridicându-ne unul pe altul. Încă o dată, Doamne, binecuvântă toate familiile. Vrem noi și familiile noastre, cum a spus Iosua, că despre mine, eu și casa mea, vom sluji Domnului. Noi vrem noi și corturile noastre, Doamne, în ziua aceea să ne întâlnim cu Tine în împărăția Ta. Amin.